Pregătirile pentru nuntă mergeau perfect, dar dintr-o dată am observat ceva în neregulă. Zâmbetul meu nu era destul de alb. Partea din fața dinților este albă, dar părțile interioare nu. Noul Blendamed 3D White. În timpul periajului, particulele sale acționează pe toate suprafețele vizibile ale dinților cu un efect de albire 3D. Bacteriile pot cauza unele probleme grave ale dinților și gingiilor. Blendamed și Oral-B prezintă sistemul Complete 7. Când îți periezi dinții, vârful periei îndepărtează placa bacteriană prin schimbarea continuă a direcției de periaj. Dacă nu ai încercat pasta de dinți la Calut Activ, acum este momentul. De ce ignori sângerările gingivale? Rodontax este o pastă de dinți cu 70% ingrediente specializate, creată pentru a ajuta la oprirea sângerărilor gingivale. Tehnologia 3D a periuței electrice Oral-B îi permite să facă 48.000 de mișcări pe minut. Pentru un zâmbet sănătos, strălucitor și plin de Noul încredere. Blendamed 3D Sistemul White. Complete În timpul 7. periajului, Bacteriile pot cauza unele probleme grave ale dinților și gingiilor. Blendamed și Oral-B prezintă sistemul Cea mai Complete 7. frumoasă zi a vieții